Alrighty! Hai că au venit nebunii! Ace Gamer s-a abonat. Forțini. Ia uite, the fuck, man. Mulțumesc pentru abonare. Bine ai familia vikingilor. 2 alerte avem. O să facem și custom un pic mai târziu. Nu merge, Cristiane. Ba merge. Ia uite, flex. Nu o dai cu Cristian, cu emoticoanele noi, cu flex. Hai, Cristiane! Flexează-te! Mulțumesc, Cristian. Nu, că vedeam pe OBS nu mi-apare, vezi? Dar pe chat se vede. Mulțumesc pentru membru, Cristian. Cristian și BBZ sunt primii 2 membri. Nu, dai cu ei. Tu cap în gură ții de la membri. Vikingii. Fuck, man. Hai că nu mai fac Insta Story, că ne apucă dimineața. Nu mai fac Insta Story, frate, că ne apucă dimineața, oricum e târziu și nu pot să stau mai mult de ora 12. Deci facem un live astăzi până la ora 12, că am treabă mâine. Ok, bradere. Ce nebunilor care sunteți nebuni. Iată că a venit membership și în România. Să vedem care sunt vikingii cu membru. Ok. Ce liniște este. Ce-ți nebună? Salutări tuturor de pe chat. Hai că dăm acum drumul și la Fortnite. Pe Forțichi, GTA 5. Lolex. GTA 5 am jucat acum 1 an și ceva, nebunule. Simi. Nu joc, frate, GTA 5. Deocamdată nu.
Jucăm Fortnite. Salut Daniel, Zillard, Name, Alex, Ro. Hai că o să dau un pic pe arena până vine. Dacă vine Seba să facem custom, mai încolo facem și custom. Dacă nu o să joc numai arena. Care-ai de like? Tu ceapa, mă. Turbații cu dislike-ul, nu o dai cu ei, tot fă, ți-o iei direct cap în gură ție. Hai cu bustul! Hai! Hai, frate! Ra, ra, ra! Să moară tanțeta! Mi-am luat de la Razer un program care face boost, îți boostează. Ce șmecher, frate. Deci, băieți, mi-am luat un program de la Razer și îți boostează, tu deschizi tot ce ai nevoie ca ce ai nevoie în momentul ăla pe calculator, da? Eu am nevoie de OBS, am nevoie de Fortnite, am nevoie de ce am nevoie eu, înțelegi? Și când apeși boost, el îți închide tot ce nu-ți trebuie în momentul ăla, frate. E genial și ți eliberează RAM, îți eliberează. Fome, nu o dai cu el. Deci deschid întâi toate și pe urmă dau boost. Și îmi eliberează tot ce nu am nevoie în momentul ăla. Că oricum calculatorul, Windows-ul ăsta rulează toate căcaturile. Nici n-ai tu nevoie de ele, dar el le rulează, că e nebun. Știi? Și când apeși boost, bom, închide tot și merge calculatorul și mai blan. Oricum mergea blan, dar e o chestie. Prea! Piesa trecută? Păi nu știu care era înainte, fratele meu. E un program de la Razer. E program de la Razer. Stai că zic acum cum se numește. Se numește... Stai așa.
Razer Game Booster. Nu știu, caută-l așa, stai că-l... Încerc să ți-l dau pe e-mail. Dacă tot v-am vorbit de el. Da, Razer Cortex. Uite, îți dau link-ul. Ia, frate, băgați. E foarte șmecher. Întâi deschizi tot ce ai tu nevoie și pe urmă dai boost. Și ți închide și ți eliberează RAM. Pentru cei care aveți doar 8 GB de RAM e foarte bun. Pentru că aveți nevoie de tot RAM-ul pentru Fortnite. Și vă eliberează RAM-ul în timp ce jucați. Vă închide tot ce nu vă trebuie, da? E foarte bun pentru cei cu RAM puțin, e chiar blană. Ce melodie vrei, turbatule, care? Că nu știu care era. Hai că vedem acum dacă o găsim. Stai să opresc asta de la... Asta? Spune-mi dacă e asta, Vlad. Asta? Că le am în ordine. Asta cred, nu? O să jucăm custom un pic mai târziu, băieți. Băgați like până atunci. Asta e? Hai că zic acum. Asta e, frate. Lensko cântă, piesa se numește Sarvagon. Ale, frate, salutări, băieți. Mie îmi place asta. Asta. Uite, ți-am scris.
Haide că dăm și custom când vine Seba pe chat. Aici o să vină Seba să ne bage cheie de custom, că eu nu am acum, băieți. Și o să dau în arena până atunci. Alrighty. Așa, băieții, ia să vedem ce mai avem noi pe Battle Pass. Ce urmează să deblocăm? O piesă, ia. OG Classic. Stai că nu am muzica activată. Dar o am pe asta. Care-i treaba cu muzica asta? Eu am pe asta. Ia uitați. Hai să dau muzica mai tare, că e prea mișto. Ala ei. Hai băieții, arena solo, let's go, bradere. 1720 de puncte, hai cu 2000, arena 5, divizia 5. Da, am observat că e un pic diferită Sneak. E un altceva, nu? Ce e acolo? Ia uite. E diferită, nu? O deblocăm acum și imediat. BBZ-ul, mulțumesc pentru membru! Mă întrerup foarte des. Abar n-am. Nu cred că e de la mine. Nu știu care e treaba. Hai că vedem acum. Nu, că nici n-am pus bit3 mare, netul e blană. Nu știu. M-am apucat serios de arena. Da, adică în afară de custom joc numai arena. Am 1700, văd că. Dar n-am jucat decât 2 zile arena. Mai creștem noi acum. Creștem acum. Rare booty. Ce faceți nebunilor? Toți de pe chat, salut băieții. Anexa, salut frate. Mâine am și eu member. Oh, forținii. Mulțumesc frumos BBZ și Cristian și tuturor celor care vreți să cumpărați membru și chiar și ceilalți. Eu v-am spus, nu contează membru. Contează să vii pe live și să dai un like, atât. Și abonare dacă ești nou. Membru cine vrea, frate, cine, că oricum nu. Ca să fie ceva, să faci ceva din membership, trebuie să ai gen 1000 de membri, că altfel oricum e. Nu e mare șmecherie, dar e respectul vostru așa, cine e membru, respect și eu vă apreciez. Dar să nu credeți că se îmbocățește cineva din membership. Rare booty, ia. Ce faci, bolane? Stătea și trăgea în prietenul meu. Uf, nu știi că e prietenul meu. Fucking shit, man. Mulțumesc, BBZ-ul. Forțini, frate. Alrighty, buddy. Nu o dai cu BBZ-ul, ți-o iei să mor dacă nu cap în gură ții de la BBZ-ul. Scra! Așa, frate. La ce oră? Păi să vină Same pe chat, frate. Face duș, a zis. Da, am vorbit la... Vedeți că mi-a schimbat codul. Cei care aveau cod creator-ul meu băgat pe shop, vă rog să verificați dacă mai sunteți sau v-a scos afară pentru că l-am schimbat. Este Ștefan Remag YT acum. Și la fel și numele meu în Fortnite la fel, este fără VK.
Am schimbat, da? Că am vorbit cu cei de la Fortnite și de la Epic Games și am avut o discuție timp de 2 zile și am căzut de comun acord să nu fie cu VK și să fie cu Ștefan Remag YT și numele și codul. Că eu vreau codul fără VK și a zis că trebuie să fie la fel ca display name-ul și l-am schimbat și pe ăsta până la urmă. Și acum cod support creator este Ștefan Remag YT, da? Ca să, cu litere mari. Să nu vă mai încurcați, să nu mai cu tare. Ca să fie la fel ca numele din joc, să nu vă mai încurcați. Că era aiurea așa, King Viking și un joc aveam alt nume. Ca poate unii se încurcau. Salut, Mickey FX. Ce faci, frate? Așa. Hai, frate. Vedeți? Mamă! Frate! M-ai speriat! Sau respect, am vrut că... Stefan T. Respect, Astept CE me I promise la communitate C spur SA Mival best ECU mind a CT bat. Da, frate. Cap smiley face. Da, frate, o să spun clipul pe comunitate. Dacă te ajută, ți-am promis să-ți spun. Scuze că am fost foarte ocupat zilele astea, fratele meu. Și astăzi am fost plecat și cu treabă și nici nu știu când să mă duc la treabă. Nu mai am și alte treburi de rezolvat. Trebuie să rogi și cu mașina. Trebuie să mă... Fuck. Sunt mega busy. De asta am intrat și mai târziu pe live. Dar dacă ți-am promis să-ți fac. Mulțumesc pentru donație. Respect, frate. O să-ți pun clipul pe comunitate. Sper să te ajute. Alrighty, buddy. Bă, ăștia n-au luptat nimic pe aici, sunt șobolani. Chierec, șobolan, vine să bate cu mine aici pe build, șobolane. Care e șobolan? Direct. Ok. Ok. Oh, mamă, câte miniuri. Ok, bradere, ți-o iei? Tai cu minte. Hai că de data asta nu m-am mai lăsat bătut la build, m-am dat cu el de foame. Că de multe ori renunț când e build 5, renunț. Și n-am răbdare și joc la box și nu e bine. Dacă nu mă bag cu ei până rămân fără materiale. Eu de ce e aici? Forțene! Poate și mai devreme custom. Să vină Seba și facem. Nu cred că faci atât de mult la mine Matrix, dar vedem. Hasi, salut, frate! Zipov, salut!
Da, o să fac custom în maxim o jumătate de oră, băieți. Un match 2 de arena dau și facem și custom. Să vedem. Băi, n-am codul meu și mă ia iurea să stai așa. Cred că nu știu dacă o să mai fac așa, să stai după altcineva ia iurea. Are și omul treabă, stau să-l stresez. Vino să-mi bagi. Să-mi dea șobolanii de la Epic. Ia uite-l ce m-a pândit fratele meu. Eram peste cu el aici, am înțeles. Trebuie să ai 100 de create supporter, așa că băgați și voi codul Ștefan Remag YT ca să facem 100, să iau chei de custom, dacă vreți să jucăm custom. Toți care vreți să jucați custom, băgați și voi codul Ștefan Remag YT ca să iau și eu chei de custom, că acum am văzut, dacă căutați și voi la IPSA, este o regulă să ai 100 de suporteri ca să-ți dea cheie. Dacă voi nu băgați codul meu, nu avem cum să jucăm custom. Înțelegeți voi? Dacă vreți custom și aveți codul altcuiva, mergeți la persoana respectivă și cereți lui să jucați custom cu el. Înțelegeți voi? Nebunilor. ...39 am. Când e ziua ta? Pe 10 ianuarie, băieți. Acum am vreo aproape 40 de suporteri. Îmi trebuie 100 băieți. Mai îmi trebuie 60 de băieți care să bage codul. Alrighty, buddy! Ce pot să fac dacă mă loghez pe contul meu de Fortnite și după mă pune să mă loghez din nou? Wow, n-am auzit de asta, Alina Alexandru. Chiar nu știu. Și a auzit cineva, băieți, de chestia asta? Să te loghezi, pună să te loghezi din nou? Să-i spunem lui Alexandru ce să facă? Uite, poate să facă Hasi custom dacă vrem. Da, ar fi ok dacă poți să faci tu, Hasi. Păi joc la solo, vreau la solo custom, nu la duo sau... Da, răspund, Darius. Dar poți să scrii și aici, ca să nu mai pierdem timpul pe Instagram. Zi-mi aici, Darius. Ce dorești? Vorbește liber. Exprimă-te. Păi de ce trebuie să fiu cu tine în party, Hasi? Mi-a făcut și Seba și Mihai Nicolae, nu trebuie să fiu în party cu nimeni. Tu faci serverul la solo, dai start, dai play și pe urmă dai start după ce ne dai nou codul și intrăm toți. Aseară ne-a făcut Mihai Nicolae, acum 2 zile ne-a făcut Seba. Deci așa se face. Da, tu faci, alegi solo, alegi o cheie de custom, dai play și pe urmă ai start match. Dar nu dai start match până nu intrăm toți. Ne dai tu codul, poți face cu ce cod vrei tu.
Ok, brother-ilor. Da, o să-ți dau mod dacă e. Da, băieți, cred că astăzi e ultima zi când mai fac custom până nu primesc eu codul, frate, că nu-mi place să stau după unul, după altul. Uite, Seba, am vorbit mai devreme cu el, zicea că face duș. Și văd că nu vine și... Poate are treabă, omul, nu vreau să se simtă obligat să vină la mine pe live. Poate n-are chef, poate. Eu nu pot să fac custom, nu, pentru că îmi trebuie 100 de suporteri și am 40 acum, dar dacă mai băgați codul o să ajungem și noi la 100 și atunci o să pot să cer și eu custom. Dreptul la custom games. Așa că băgați codul Ștefan Remag YT, da? Cu litere mari. Și haideți să facem și noi. Bam! Da, l-am schimbat astăzi, Black Tiger. Cine nu... verificați dacă v-a scos de la... Cine avea codul meu, verificați dacă încă îl aveți. Dacă nu, băgați din nou Ștefan Remag YT, da? Că s-ar putea să vă fi scos de acolo, da? Automat. V-a scos sistemul. Și băgați din nou. Am schimbat ca să fie ca și în joc, să nu mai... Și am schimbat și numele în joc, vedeți că numai cu VK, ca să fie mai simplu pentru toată lumea. Și o să facem un match de custom după meciul ăsta, dacă Hasi a făcut serverul. Dar doar un singur match, că nu are rost, frate. Nu îmi convine așa să stau după alții să... E chiar aiurea, frate. O drec. După meciul ăsta facem custom, băieți. Da, știu, Hasi, că nu te deranjează. Dar eu, iurea, poate ai treabă, stau să... Eu când încep live-ul vreau să-l încep cu custom, de exemplu, da? Nu, acum am pus arena. Dar vreau să pun thumbnail cu custom. Și dacă omul care zice că mă ajută cu custom nu vine, eu cum respect thumbnail-ul și titlul? Intră lumea, hai, unde-i custom? Stai, frate, că n-a venit omul pe live. Vezi, e aiurea rău, n-ai cum. Sau acum am pus cu arena, pentru că și custom poate vine Seba. Dacă nu vine și nu dau vina pe el, poate are treabă omul, poate. E aiurea, vezi că e aiurea. Eu vreau să încep un live cu ceva. Live cu custom sau live cu numai cu arena. Așa vine lumea, întreabă de custom. Eu n-am cum să fac custom că n-am codul meu și aștept după oamenii cu custom. E aiurea rău. Așa, băieții. Deci asta e problema. Așa că hai să strângem 100 de suporteri. Băgați codul meu Ștefan Remag YT și apoi voi avea și eu cheia mea de... Voi avea și eu acces la custom, să nu mai stau după nimeni. Și jucăm tot live-ul custom, înțelegeți voi? Asta e ideea.
Mă uitam afară să văd dacă e o ciupercă ca să nu mai stau să beau bigul ăla, înțelegeți voi? Așa, nu ce faci, frate? Dacă ai 100 de oameni care băga codul, poți să vorbești cu cei de la Epic Games să-ți dea cheie de custom, adică să poți să faci tu custom, să pornești tu un joc pe solo, pe squad sau pe duo și intră 100 de oameni, până la 100 de oameni, de-ai tăi și dai tu start când vrei la joc. Deci tu faci jocul, dai play și o să-ți apară start game. Și dai start game după ce ți intră câți oameni vor să intre de pe live folosind codul pe care tu l-ai creat. Poți să pui orice cod vrei tu. Și e jocul tău. Da, nu știu dacă la asta ai, asta e întrebat nociv. Eu ți-am explicat. Da, păi Hasi au dat și un val de... Au dat și un val de chei custom random. Și ai avut norocul să fii printre aia random. Dar acum au o regulă. Au fost două valuri de random și unii au prins, unii n-au prins, unii chiar nu au mulți oameni sau au prins, da. Ai avut noroc. Cheie infinită, da, tot timpul. Ai acces la custom. Poți să joci cu abonații tăi, numai cu abonații tăi, fără oameni străini. Joc normal cu abonații tăi. Tu faci un joc cu un cod, cu o parolă și le spui parola și folosești toți parola aia să intre. Și dai start când crezi că au intrat destui. La mine aseară a intrat 50, 60, gen, cam așa. Ok. Adică nu trebuie să joace 100, dar e hartă normală și poate să joace... Hai că am găsit o armă mai... Poți să dai start și mai puțin de 100. Și cu 20 poți să joci, gen. E forță, da, nu ce, e chiar blană. Ia stai, frate. 135, 73 damage. 124, 83 damage. Asta damage un pic mai mare, dar nu trage la fel de repede ca asta. Vine zona. Măi, ce am făcut? Fuck. Dar nu mă prinde că sunt în unghi. Sper să nu mă prinde. New member, Marian Condrea. Să moară tanțeta. Forțini, frate. Ia uite. Mulțumesc, Mariane! Scrap, prachinu! Forțini! Nu dai cu Marian, ți-o iei cap în gură, frate! Mulțumesc, Mariane, respect, frate. Iată că avem al treilea membru pe Forțini, nu o dai cu membrii din Viking Squad, vikingii. Avem Viking, Super Viking, King Viking și Vikingul Suprem. Avem 4 rancuri de membru. Și când o să adunăm gen 100 de membri normali, o să fac, sau 100, hai să zicem 50 sau măcar 30 de membri vikingi normali, o să facem un live Q&A la fiecare sfârșit de lună. Că așa n-are rost să fac live Q&A cu 3 persoane. Dar când strângem măcar 25-30 de oameni, o să fac la final de lună câte un live Q&A cu voi. Mai mă întrebați, vorbim numai și activez member chat și numai voi puteți să vorbiți, să puneți întrebări. Hai că a venit, hai că da.
Nici nu știe unde sunt de cineva. Să moară tanțeta dacă m-am speriat, ești nebun. Du-te, morții tăi! Câtă viață mai ai, turbatule care? Hai că am dat și eu pe lângă ca turbat. Hai de mama mea. Cap în gură le dau, să moară. Păi trebuia să-l faci până acum, că nu am 100 pe live, ca să zici că nu am loc. Ce nebun ești? Zici că aveam 1000 pe live și nu mai prin loc. Da, frate. Bagă, Hasi. Hai că nu durează mult să-l faci. Gata, frate. Frățichi, zi. Zi ce ăsta este. Ce parol avem? Codul Ștefan. Mulțumesc, Hasi, să moară tanțeta. Uite că-ți dau mod aici. Uite, suntem 3. Hai, băieți! Hai, băieți, intrați! L-ai făcut cam complicat, litere mici, litere mari, să își rup degetele în două până scriu ei. Sau poate îi subestimezi. Eu am avut Viking cu litere mici, simplu, Viking, atât. Hai, băieți, intrați sau ce facem? Suntem 3. Te-ai pus în pat! Scoală-te din pat! Torbatule! Vine Joker, Mariane! Ce faci, frate? Ce ești, Mariane? Mulțumesc încă o dată pentru membru, frate. Forțichi, nu o dai cum... S-a încurdat! Flex! Bă, Flex, nu o dai cu Flexul, Marian! Fără robot. Băieți, fiți corecți și jucați fără robot, da? Haide, fără robot, da? Sper să fie auzit toată lumea. Hai, băieți. Hasi, poți să mai stai până la 12? Sau ai treabă? Nașu, salut! Ca să știu să schimb thumbnail-ul și titlul, să nu le schimb degeaba. Să jucăm până la 12 numai custom. Adică vreo 3-4 meci. Nu merge, cum nu merge, frate? Băi, sunteți amețiți, frate. Cât de greu, frate, să scrii S mare, Ștefan, R mare, Remag, Y, T mare. Băi, nu știi să scriți cu caps? Sau cu shift? V-am zis eu că pui... Schimbă Hasi, oprește-l și pune un cod ăla simplu cu litere mici. Pune ceva, Viking sau nu știu.
schimbă-l, te rog, că sunt turbați. Nu știu, frate, să scrie. Nu știu, frate, să scrie cu literă mare, poate pe PS până scrie să încurcă degetile. Oh, fuck, man. Uite, viking cu litere mici. Haide că sunteți turbați. Așa, frate, haide, viking, da? Că nu știți cu astea mici, mari, vă ia cap. Ia uite, cu viking a intrat imediat 10 bucăți. Nu știe, frate, cu capsule cu dat. Stai să schimb și eu la titlul ăsta. Să mai vină băieți. Mulțumesc, Hasi, pentru custom, frate. Mă, ce face Seba? Cei la cărora nu vă merge codul, faceți în felul următor. Intrați acolo, ștergeți codul, dați accept, pe urmă băgați codul din nou și dați încă o dată accept. Da? Îl ștergeți accept, ca și cum l-ați scoate de tot, și pe urmă îl băgați din nou și dați accept și o să meargă. Am o problemă asta și ieri. Da? Hai, băieți. Viking este codul. Oh, mulțumim Marian Condra pentru super chat, 10 euro. Porțene! S-a rupt cu 10 Ronu. Fuck gonna do. Mulțumesc, Mariane, respect, frate. Hai, băieți, care intrați? Mariane, ai intrat și tu? Las, frate, de star să aștept. Să mai așteptăm un pic, 5 minute măcar. Până la 5 minute. Încă un minut. Peste un minut. Hai, băieți, dați voi. Într-un minut, la și 5 minute dăm start, Hasi. Mersi frumos. Haide, Rareș, are! Până la 6, bă!
Hai, ține-l până la 6 minute să mai intre și Mihai. Hai că stăm până la 6 minute ca să mai intre băieții. Hai, logați-vă rapid, haideți! Haide! Băi, deoarece suntem așa puțini, 25, putem să ne întâlnim toți la Pleasant Park, gen. Veniți toți la Pleasant Park să ne batem acolo? Că n-are rost să... Nu suntem mulți, da? Coborâm toți la Pleasant și ne batem acolo, ca să vezi. Da, frate, mergem toți la Pleasant Park, că suntem 25. Nu, păi ce vrei, frate, să mă alerg 25 de oameni pe toată harta? Turbatule, slow stream. Păi nu suntem decât 25 și nu are rost să te alergi toată harta. ...26. La 6 minute dăm start. Haideți, băieți. Mai stai 30 de secunde. Poate mai vine cineva. 27, uite, a mai intrat unul, vezi? Prea puțin loot pentru 25? Da. Atunci toată harta, băieți, și ne batem în a doua zonă, da? Prima zonă nu ne batem deloc, ați înțeles? Întâi să lutăm, da? Prima zonă n-aveți voi să vă bateți, dar cred că n-au auzit turbații, că sunt pe joc acolo, nici au ieșit și după live. Sunt acolo. Eu oricum îmi puși pe oricine văd în prima zonă. Nu, dai direct. Păi... Gata, frate, dă start. Forțini, haide, hasi, haide, valeți, haide, băieții! Eu o să ascund imaginea ca să nu-mi dați voi, să nu cădeți peste mine. Și după ce lutez o să vă arăt unde sunt. Forțini, 77 Bice. N-am nevoie de moderator, se dă când ai nevoie de ei. Sau dacă cumpără modul, dacă îți nebun și îl cumpără. Ai mâncat pâine cu franzelă? Da, frate. Muie Dragnea. Forține! I'm Ankit Payne, see you, Franzella. Mâncăm, am mâncat o pâine fără coajă și fără miez, dacă ai pomenit așa ceva. S-a întors Muie Dragnea. Po, Forține! Muie, frate! Ia-ți de băieții. Din nou, dacă donează daia mare, mă arunc pe geam aici, de mă. Are, băieții, are! Hai că v-am ascuns ca să nu vedeți ciobolanilor care... Ați vrea voi să vedeți unde cobor. Ce ciobolan sunteți? Forțiche! Câți membri ai? 3, frate. 3 membri frumoși. Alrighty, buddy. Hai că vă arăt imediat și imaginea, să lutez și eu o armă, o ceva. Ca să nu vină șobolanii pe mine aici. Ar vrea să vină direct. Sunt periculoși. Gata, frate, vă arăt și unde sunt.
Hai să ne bate, hare! Ca sevegi. Da, sunt atent și la zonă, mersi că mi-ai zis. Că e un pic departe. Da, ne descurcăm noi. Ce disperați, dă, nici nu dorm cu Fortnite-ul super, n-este? Nici n-am trecut de prima zonă. Băi, am zis, prima zonă nu ne batem. Da, am tras eu primul, eu știu. N-are mic, băieți. Eu am tras primul, așa că poate omul... Dacă am tras... S-a băgat un nou Tilted. Eu joc de pe telefon, merge să intru. Bineînțeles că merge. Ține. Robert Cocis, mulțumesc pentru abonare. Merge, frate, și de pe telefon, de pe ce vrei tu. Am fost de omor de un schimb cal. Nu eram. Metin, mulțumesc pentru abonare. Salut, Sinner 23. Și da, merge de pe telefon. O să-ți arăt eu după meciul ăsta. Îți arăt, vă arăt la toți după meciul ăsta cum să băgați codul, da? Care, pentru cei care nu știți. E ușor. Hai că nu te-ai luat-o, Lord. Lordule. Mulțumesc, Sinner. Hai că ți-o iei. Dacă m-ai omorât, meriți să mori. Mor, Lord! Radu! Radule! Setările video sunt toate la minim. Anonymous. Adică e easy să ți le arăt. Sunt toate la minim. Holy shit. Oh, slow stream. Hai, frate. Da, nu înțeleg, mami. N-are rost. Cine stă să respecte regulile? Ce te bebe? Mie îmi convine și de prima. Da, frate, ne batem peste tot, nu mai stăm cu prima, că văd că nu se respectă regula și n-are rost să ne certăm. Ne batem din prima, direct. Ca se vege. Sharpily. Nu o dai. De un an, de când ai făcut sabie din țurțuri de gheață. Ok, Mihai Forțini, mulțumesc frumos. Cu de toate, nu vezi că... Ia. Opa.
Opa, a venit zona. Uite și tu cât de varză-i pump-ul, frate. 10 damage. Înțeleg că e la distanță cât de cât, da. 10 damage. Pump-ul ăsta vechi e praf rău. Holy smokes. Bine, Robert, tu ce faci? Vezi că faci, scrii cu F. Am văzut că multă lume încurcă și nu râdă nimeni de aici. Uite, așa se scrie corect. Multă lume încurcă faci și scrie cu V și vreau scrie cu F. De exemplu, scrie așa. Vaci și vreau. Deci, a doua variantă e greșită, da? Ca să știți și voi. Nu știu de ce să încurcă chestia asta, am văzut la multă lume. Deci, Robert, așa e. Ăla e F de la faci și vreau. Prima variantă e corect. Da? Nu râde, că am văzut la mulți să încurcă chestia asta. Încurcă F cu V. Probabil se creează ceva, e o ceva normal la copii. Am văzut la mulți copii de grădiniță chestia asta. Și gen și clasa 1, a 2. Poate nu aud ei litera F, o confundă cu sunetul F, îl confundă cu litera V sau să... Eu ți-am zis cum este, ca să știi, Robert. Ok, Robert, forță, Robert! Pune până aici. Bam! Ți-am zis pentru că am mai întâlnit problema asta și de-aia am vrut să știi și tu corect cum este, da? Nu, că nu-ți dă seama. Da. Da, deci chiar am întâlnit-o și... Cardio nu mi-ți respect, bafă! Șarpile! Mulțumesc, Cardio nu mi-ți. Sarpili. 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 Ai băgat muzică ceva? Vă că n-au nicio muzică. Sarpili. Metin 2 Sârâz. Am 39 de ani și sunt din București, Călăraș. Adică am două adrese, și București și Călăraș. Ca boșii ăia mari. Am 7 vile și 3 piscine. Fără catering, că am adresa pe București, stăm mai în Colentina. Noi stăm în Călăraș, am stat și în București mai mulți ani. Adică acolo am crescut și acum suntem în Călăraș și mai mergem și prin București. Peste tot suntem. Motancu, salut, frate! Vreau să vorbesc ceva cu tine. Păi zi aici, sau e secret de stat? Poți să mă întrebi aici dacă vrei. Da, o să mai joc custom și mai facem după meciul ăsta. Hasi, ce faci, frate? Tu mai ești în meci? Sper să câștigi tu. Și așa n-ai făcut custom, meriți să câștigi. Nu e custom-ul meu, motancule. Vrei să-ți explic cum este? S-au dat două valuri de custom game-uri, da? Acces la custom game. S-au dat în două valuri random la oricine avea Fortnite, da? Puteai să ai și 100 de abonați, îți dădea, dacă aveai noroc, random, da? Două valuri a fost. Dar acum nu se mai dă decât dacă ai minim 100 de suporteri care au folosit codul tău de support creator și să ai cod. Dacă n-ai cod și 100 de membri, 100 de oameni care ți-au băgat codul tău, nu poți să ceri cheie. Trebuie să ai cod de support creator și 100 de suporteri. Așa se dă acum. Eu nu am și aștept să fac și eu 100. Am 40 acum și mai îmi trebuie 60. Ca să vorbesc cu Epic Games să-mi dea și mie acces la custom. Deci cam așa e acum. Lasă, Hasi, că ți-a dat random ție. Și la mai mulți i-a dat și lui Mihai Nicolae cheie. Și la mai mulți oameni. Și Șobolan și din Oscârb are cheie, ești nebun? Toată lumea, adică și youtuberi mai mici au cheie. S-a dat random. Fără
ceva să ai. Dar acum sunt cerințele astea. Salut, Robert Coci, salut. Mai ești în match Hasi sau te-au omorât? Te-au delete? Uite, eu dă pe robot. Distruge-l, frate, că se distruge ușor. Dă-i. Tiger, vezi că dacă mă auzi. Cine mă aude? Când e om un robot, poți să-i dai headshot. Nu mai trageți în robot, trageți în om. Se vede omul, i-am dat lui unul sniper de draci l-a luat. Puteți să omorâți omul din robot. Nu mai trageți în robot. Că el stă pe loc și dai mare snipe, dar nu se poate. Pe bune. Și când stă jos, poți să-l vezi și dacă se urcă în capul robotului, poți să-i dai. Dă-i, și ai tu robotul, omori și iei tu robotul. M-a omorât că eram rău de la zonă. Am înțeles. Pe mine m-a omorât din prima aici, de mă. M-am bătut un pic, da. Fuck, man. Flocea, Gagicaru. The fuck, man, ce faci cu Flocea? Nu dai cu Flocea. N-are Mihasi. Asta e, mai... Sunt pe tryhard, nu dai cu ei. Așa e la custom, e pe team-uri, pe de-astea. E circ. Hai să facem noi doi Hasi, team, da? Ne întâlnim și facem team. Ca șmecheri. Ba, sunt viking. Dacă te referi la barbă, Ivar n-are barbă. Și tot e viking, da? Deci poți să fii viking și fără barbă. Vikingul este în suflet, în inimă. Nu stă în... Să fii viking nu stă în barbă. Trebuie să fie în inimă. Sunt viking din inimă. Din... The fuck you are gonna do? Șarpele! Haide! Nu, e mai cancer la duo Hasi. Că după ce că nu sunt expert așa la Fortnite, mai mă joc și mai mă bat și cu doi. Mai bine, e mișto la solo, mie îmi place la solo. Chiar dacă mă bat cu ei ca SVG, e ok. Duo, squad e și mai cancer decât la solo. Ok, frate. Ce PC ai? Vezi că e în descriere. Supreme Panda. Încearcă să vezi omul. Kindo, nebunule. Ia vezi. A, da, să mișcă prea repede. Dă-i snipe direct la omul din robot. Nu mai trage în robot. Ia uite-l. E la picioare acum. E jos. E băgat în picioarele robotului. Acu vine la el, ia uite-l. Ia uite-l. Ah, ce l-ai ratat. Ai văzut dacă a ezitat? A ezitat. A avut o fracțiune de secundă să tragă. Și a ezitat, ați văzut? Dacă trăgea din prima cum a pus ținta pe el, era kill. A ezitat, frate. Mâine, faci mâine custom? Cred că da. Cred, nu știu. Dacă n-am eu codul, nu știu ce o să fac. Că nu-mi place să stau după unul pe altul. Băgați și voi Ștefan Remag YT ca să iau și eu custom, băieți, să jucăm în fiecare zi. Îmi trebuie 100 de suporte și am 40, cred. Încă 60. Barba am dat-o jos pentru că job. Pentru că nu îmi dădea barba bani să plătesc facturile și am zis, băi, barbă,
dau cap în gură. Eu am crezut că îmi plătești facturile. A trebuit să dau, pentru că nu puteam să lucrez cu barba, de asta am dat-o jos. Ia uite ce bulan are Arizona pe ele, ești nebun? Bravo, frate. Oh, nu te mai ridica, că nu ai... Păi, te dă jos nebunii ăștia. Ce turbat e. Păi și ia fall damage, moare dacă îl dă jos de aici. Așa, frate. Ai high ground, păzdești muntele, să nu se urce nimeni. Ei. Robert Cociș. Sunt ninja. Eu l-am învățat pe ninja și pe Tifiu. Ia uite-l pe ăla în zonă. Uite unul în zonă. Vezi că e unul în zonă la 200. A ieșit, uite-l. Opa. A ieșit șobolanul ăla din... Hai că e mișto, e palpitant acum. Mamă, frate! Ai mișcat un pic ținta la dreapta. Să moare tanțeta, că era kill ăsta. Uite-l, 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 dă-i-o! Hai, frate. Te grăbești. Dă-i-o. Să moară. Dă-i, sparge-i nasul. Bagă mini, bagă mini. Ala e. Vezi că vine peste tine. Din spate. Nu știu dacă mă aude, cred că vorbesc singur ca televizor. Eu comentez meciul aici, îți dai seama. Vă dau accept la toți, dați-mi friend request. Așa, frate, dansează, dă din buric. Vă dau la toți accept. Haide, haide, energie! Vezi că trebuie să pleci? Ieși pe sus. Fă o rampă, ieși pe sus. Și mai bine, bravo. Ăla-i, frate, bravo. Du-te mai jos, nu cobor aici. Ok. Uite, ți-ai luat fall damage. Ce ți-am zis eu? Fuck, man. Uite, dă-i-o. Ăla-i, frate, bravo. Haide cu win-ul. Hai cu win-ul, frate. Hai cu win-ul. Cred că e tripat. Hai că mai e unul. Tu și unul. Tu și încă unul. Păi ei, moară tanțe. Bravo, frate. Hai. Unde? Unde? Uite-l sus! Uite-l sus! Deasupra ta! Pe munte! Moară tanțeta! A coborât, a coborât! A coborât în dreapta, în dreapta! S-a auzit în dreapta! E în dreapta, nebunule care ești! Uite-l! Hai că e meciul tău! E meciul tău! Haide, frate! Cu shotgun-ul, dă-i! Dă-i cu pump-ul să moară! Bravo! Fuck! Ai grijă! Nu! Hai că eu țin cu un energy. Hai, energy! Hai, frate! Ale, frate! Bravo, energy, să moară tanțetele! Hala e! Bravo, frate! Așa, frate! Așa dansează paleta dragut cu toți roboți. Bravo, frate! Hai că a fost frumos. A fost palpitant. Am ținut cu el și a câștigat. Bravo, frate! Să moară tanțeta! Chinezul pe zonă! Ce faci, frate? Ia zi, Hasi, să ne zici când dai drumul la treabă. Hai să vă arăt. Deci faci așa, dai click pe solo. Dai click pe solo și ți apare jos aici Custom Options, da? Dai click pe Custom Options. Bagi aici codul Viking sau ce cod avem noi. Uite, ne zice Hasi alt cod. Ce anume?
Cum să fac? Băi, ia stați, frate, că s-ar putea să am eu cheie. Stai așa, că mi-am primit mail. Cum să faci aici? Aici? Și scriu eu cheie. Stați, frate, că am primit e-mail de la Epic și că mi-a dat custom. Deci cum fac? Cum fac? Stai așa, stați, frate. Zi, Hasi, cum fac aici? Cum? Doar scriu ce vreau eu? Că mi-am primit e-mail că am și eu. Ia. Căcat. Dau accept. Și play. Avem chei, frate! Avem chei! Să moară tața, dar mi-a dat cheia acolo. Doamne ajută! Să rămână Epic! Doamne miluiește! Scrieți, frate! Codul este căcat! Haide! Haide! Jarpili! Că avem aici căcat! Hai că avem cheie! Căcat! Hai cu căcatul! Hai, frate! Căcat! Hai, băieți, că avem custom! Jucăm custom în fiecare zi să moară dacă nu spargem! Căcat! Bravo, mulțumesc, Epic! Doamne ajută! Doamne, Epic! Băi, am trimis e-mail la Epic să-mi schimbe Ștefan Remag YT codul de support creator și am întrebat și de custom. Și a spus că toți care au support creator cod, toți ar trebui să aibă și custom. Dar eu n-aveam. Mi-au activat ei acum. Mulțumesc frumos, Doamne, Epic. Hai, băieții! Uite, 28, hai cu căcatul. Căcat, frate. Primul cod, ca să-l țineți minte, a fost căcat. Haide, primul cod căcat. Căcat. Hai, frate, căcat, căcat. Oh, mulțumesc. Oh, mamă, ce tare, frate. Spargem căcatul. Haide, haide. Primul cod. Acum am verificat și mi-a dat, frate. Băi, ce oameni. Căcat. Nu mai degeaba scris tu Black Tiger Man. Că oamenii au ieșit de pe live și așteaptă la calculator și n-aud ce spun eu acum, că să nu ne batem în zona 15 și... Ei sunt deja acolo și așteaptă. Și nu știu de regulile astea. Nici o regulă, frate, ne batem unde o fi. Păi ei, frate. Hai cu căcatul, haide. Hai, băieți. Haide. Are! N-are contează, nu-mi dă stream snipe, că am, ia uite ce am aici. Ia uite, nu vede unde cobor. Ia uite. N-ai cum, vă arăt după ce iau arme și după ce am coborât deja vă arăt unde sunt. Mă ascund sub... nu, dai, ia uite. Ha. Hai, băieții. Zi, Cristiane. Haide cu căcatul. Hai cu căcat. Zarzavat. Parmalat. Hai că avem și noi căcat. Hai, frate. Băi, la 5 minute dau start. În 2 minute dau start. Dacă vreți să vă logați acum rapid, haideți. Când se face 5 minute, dau start. Hai, băi. Mulțumesc, Hasi. Respect, Hasi, pentru că m-ai ajutat cu codul, fratele meu. Chiar apreciez, Hasi. Respect, frate. Și o să-ți las și modul, să ai acolo mod. Forțichi. Forță, frate. Pune până aici, Hasi. Mulțumesc, frate. Haide că avem custom în fiecare zi, băieții. Haide cu custom-ul. Haide, Jarpili. Dar băgați și voi codul Ștefan Remag YT, băieți. Ca să fie băieții așa, să fie frumos. Mulțumesc. Da, chiar mă bucur, Black Tiger. Să moară tanțeta, dacă nu mă bucur maxim. Chiar mă bucur, să moară tanțetili. Hai, mai intrați? Haide, băieți. Haide. Haide dacă e. Suntem 33. Hai că mă bag frumos. Vreau să câștig primul meu meci de custom. Mă lăsați să-l câștig, da?
Alrighty, buddy! Hai să schimb și eu skin-ul. Băgăm skin-ul de tryhard, ești nebun? Asta e skin de tryhard, nu o dai cu skin-ul ăsta. Sunteți gata? 37, hai! Hai băieți, hai băieți! Facem și noi 40? Hai! Băgați! Și eu vă iubesc, băieți! Andra, Go, pantaloni! L-am schimbat, cred. A, nu l-am schimbat? De ce nu s-a schimbat? Am schimbat mai devreme. Îl schimbase mai devreme. Stai că mă loghez acum. Mulțumesc că mi-ai zis. A, de la comenzi. Am umblat la anunțuri, dar la comenzi n-am umblat. Anunțurile sunt corecte cu Ștefan Remaghet, dar comanda nu am schimbat. O schimb acum. Cod. Gata, l-am schimbat. Mulțumesc că mi-ai zis. Gata, hai că dăm start, băieții. 39, mai intră cineva? Sau dăm start? Mai e cineva? Scrieți repede. Că dacă nu dau start. Gata, frate, hai că dăm start. Gata, frate. Gata, băieții? Vă accept la toți. Haide! Haide! Haide, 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 haide! Let's go! Să moară tanțit, dacă nu leșinare vă dau. Gata, vă încing rău meciul ăsta. Ai, băieții, hai să vedem cine câștigă, care e mai tare pe felie. Așa, băieți, haide să băgăm și noi aici, să nu ne vadă șobolanii unde aterizăm. Așa, băieții. Haide dacă e. Ha, ha, ha. Hai că vă arăt imediat unde sunt, dar să ajung și eu jos și să iau o armă ceva. Da, o să facem custom tot live-ul. Dați voi un like, o abonat dacă sunteți noi pe canal. Și o să facem custom și mâine și... Ok. S-a scos temporar, Alexandru Borș. Nu mai poți să dai Battle Pass ca gift pentru că a fost o eroare. Lumea plătea V-Bucks-ul, dar cealaltă persoană care trebuia să primească giftul nu primea Battle Pass-ul. A fost o eroare și acum lucrează, repare și îl vor băga din nou, dar deocamdată au scos, nu mai poți să dai gift Battle Pass deocamdată. Dar vor băga din nou.
Haide, băieții! No! Ok. Ah, ok. Hai băieții! Ștefania a câștigat meciul trecut. Ah, bravo Alexandre. Foarte tare, bravo. Alrighty, pre. Daniel, opa. O, trecu. Ok, brother Ray. Ia uite frate, au venit toți aici disperați. Băi nebun. Corect. Și a venit pe mine și șobolanii infecți. Șobolanilor! Nu știu dacă mai ajung eu. Nici nu i-a interesat că venea zona ei să se bată, frate. Eu nu știu cum să ia viteză cu asta.
Dacă au venit șobolanii peste mine acolo... Băi, da, am făcut 2 kill-uri. Ai de mama mea. Iată lumina. Ce șobolan sunteți? De ce v-ați bătut, frate, cu mine acolo dacă nu eram în zonă, dacă venea zona peste noi? Alrighty, ok. Băi, bine că i-am bătut. No, bă, adică mi-a plăcut că i-am bătut, adică nu-mi pare rău. E ok. E ok, băieți, haide să câștigați cel mai bun, hai băieți. Las, frate, să vină pe mine să-i ne batem ca vikingii. Poate o să fac și gifturi la un moment dat, Flavius, dar nu acum. Nu, ai o iconiță în dreptul numelui tău, Tudore. Ai o cască de viking în dreptul numelui tău când scrii. Noul sezon de Vikingi trebuie să fie undeva în toamnă. Ah, da, puteam să le dau și de pe driftboard bandajele. Nu m-am gândit. Forță, Tudore. Hypnosbeat, îți arăt după meciul ăsta cum să băgați codul. Vă arăt la toți. Toți care nu știți cum să băgați codul de custom, vă arăt imediat după meciul ăsta. E foarte ușor. Stai să termine meciul și vă arăt. Mai facem unul dacă e. Da, cred că în toamnă, da. Mi-am pus barba pentru job, ca să pot să lucrez. Ia uite, are skin ca al meu, Sebi. Chiar la snipe-ul ăla nou e ok? E bună ceva? Nu l-am avut până acum. Lol. Ai văzut când dansezi? Lol. L-ai prins dansând și nu i-ai dat headshot. Haha, ce tare a fost. L-a făcut Sebi. Trebuia să-i dea mare headshot. Ca să ia bine din viață. Hai că a jucat-o bine Sebi aici. Hai, poate coboară în trap. Ah. Poate și ia trap acum.
Hasi pe forțini, tu ești? Da, uite, ai ratat un shotgun de la legendar acolo. Combat shotgun legendar avea Sebi, pe care l-a omorât. Cred că nu l-a văzut. Wow. Cu gloanțe de aur. Ce bătălie. Da, îmi place fotbalul, dar nu prea mai urmăresc. Urmăream înainte la greu, frate. Mergeam și pe stadioane, aveam abonament. Da, de vreo 7 ani cred că nu mai mă interesează fotbalul așa încât să am abonament sau... Pentru că, nu știu, e... Fotbalul românesc nu prea e palpitant. Wow, robotul, frate. Mamă, frate. Uite, frate, cu robot. El e cică e Gigi. Ești dracu din robotul ăla și bate-te. Dă-i, frate. Mamă. A, lasă, frate, ce... Ia. Dacă te pui la mintea lui Hasi... Normal că e distractiv pentru el să fie cu robotul. Lasă-l în pace. E distractiv robotul, opar. Eu am folosit robotul și mi se pare... E cateringă cu el, adică... O să-l scoate la un moment dat, o să vă dați seama că îl scoate, da? Ca și cu avioanele și cu astea, da? Lasă, frate, că nu dau bani. Să folosească, mie nu mi-e frică de robot. Poți să bați robotul. E easy. Și poți să omori omul din robot și să iei tu robotul. Poți să-i dai... Și când stă în picioare poți să-l lovești pe om și când stă în capul robotului. Eu i-am dat snipe-ul ăla și i-am luat robot. Își ia damage. Îl bați. Îi dai în căpățână. Forțichi. Haide, Florine! Toți de pe live, cine a uitat să dea like, dați și voi un like și o abonare dacă sunteți noi pe canal.
Da, apăsați butonul de subscribe. Nu fiți șobolani. Și mai jucăm un meci după meciul ăsta, da? Fiți pe fază, voi schimba codul cu care puteți să intrați și vă arăt și celor care nu știți cum să intre pe custom, vă arăt acum după meciul ăsta, da? E foarte simplu, vă explic imediat. Durează 5 secunde. Vă explic la toți ca să intrați și să intrăm mai mulți, da? Hai băieți. Uite, mai sunt doi. A, e ultima bătălie. Am înțeles. Are zona pe... Mamă, ce bine are zona acolo, ești nebun. Hai, du-te, du-te peste el, du-te peste el. Bravo, frate. Bravo, Florine. Ce concentrare. Ți-ai băgat cel mai bun internet? Bravo, frate, mă bucur că ai internet bun. Andrei X. Bravo, frate. Băi, e mișto dacă ai... E rău să-ți placă să stai pe internet sau să joci și... Cine a câștigat? Cine era celălalt? Bravo, Florine, forțichi. Ala, hai, fiți atenți acum, da? Tu erai, Claudiu? Hai că schimb codul. Și vă arăt și celor care nu știți unde să-l băgați, da? Deci dați așa, dați la voi, dați click pe solo, da? Click. Și jos vă apare Custom Options. Dați click pe Customs. Și aici băgați codul pe care vi-l spun eu acum, care o să fie ceva simplu. Dați accept, băgați codul, dați accept și dați play, da? Stai așa. Trebuie să pun altă parolă. Stai așa. Custom option. Hai să șterg. Accept, accept. Să-l bag din nou. Accept. Așa. Și eu o să dau start după ce intrați voi. Codul este CAPAC, băieți. Ca să vezi simplu. Imediat vă scriu și... CAPAC, băieți, haideți. Eu eram ăla cu robotul. Da, frate, puteți să jucați și cu roboți. Mie nu mi-e frică de robot. Haide, CAPAC este codul, băgați codul CAPAC și haideți. Ia să schimb și eu skin-ul. CAPAC. Mulțumesc Black Tiger, ia uite-i pe forțini, bravo, frate.
Hai băieți, doar 3. Scoateți codul și băgați-l din nou. Dați acolo, ștergeți, dați accept și pe urmă băgați codul și dați accept din nou. Întâi ștergeți accept, băgați codul capac și pe urmă accept. N-are cum să-i buguit. V-am spus cum să faceți când se bughează. Deci intrați acolo, îl ștergeți. Cred că e la mine buguit. Suntem 50. Păi e la mine, arată la mine greșit. Hai, băgați. Deci cui nu-i merge, ștergeți codul, dați accept. Pe urmă intrați iar, scrieți codul și dați din nou accept și o să meargă, da? Hai băieți. Lasă, frate, jucați cu roboți, cu ce vreți voi, frate. 49? Haide, cine mai intră? Haide, până la 5 minute dau start. Mă duc să-mi iau o cutie de ceva. De suc. Suculeț, ca să nu zicem numele. Și la 5 minute, mai aveți un minut. Logați-vă și haideți. Hai băieții că s-a făcut 5 minute. Ați băgat? Haide. Dăm start. Nu e bug la mine, ei văd mai mulți. Mi-am schimbat eu skin-ul și cred că de-aia s-a bugat. Am intrat eu în să-mi schimb la cum zic, la locker să-mi schimb skin-ul și cred că de-aia s-a bugat. Sau nu? Sunt... Băi, stai, frate. Păi voi sunteți în mei sau... Stai, frate. Stai să-l fac din nou. What the fuck, man. Uite-l șterg. Accept. Am cod greșit eu. Păi cum, dracu? Suntem în meci. Păi ieșiți din meci. Am scris copac acum în loc de capac, copac. Hai băieți. Copac, băieți, haide, că eu nu eram în meci, nu știu de ce. Cred că au ieșit băieți, joacă băieții acolo pe tryhard. Ieșiți băieți și intrați din nou. E copac acum în loc de capac, da? Nu știu de ce, s-a bugat la mine. Îmi cer scuze. S-a bugat băieți. Copac, da, hai, nu capac, copac. Hai. Să bugase la mine, da, aia nici nu m-a băgat, eram eu și cu încă unul. Uite că ați intrat din nou, 32, acum arată bine, hai băieți, e bine acum, hai.
Hai, intrați din nou. Copac, da? Nu capac. Că mi se bugase la mine și eu nu intrasem cu voi. Hai. 37, hai băieți. Eram cu tine, Bullshark? Noi doi ca șmecheri. Hai băieți. Avem voie și din prima zonă, că mulți poate sunt deja pe joc și nu știu de regula asta. Moment of Legends. Și o să ne supărăm că ne batem în prima zonă. Te bați oriunde, hai. Hai băi. 46. La 3 minute dăm start. Mai aveți un minut, haideți. 3 minute. La 3 minute dăm start, mai aveți un minut. Haideți, băgați codul. 48. Cineva îmi spune, salut, vrei cont cu Galaxy? Păi am și eu Galaxy, nebunule care ești. Ia uite. Ce ai făcut? Ia uite-l. Toată lumea are Galaxy. ...53, haide, la 3 minute dăm start, hai băieți. Vreți să joc cu Galaxy, băieți? Hai să jucăm cu Galaxy, dacă tot nu-l aveți mulți. Să vedeți cum este, gen. Hai că dau start, băieții, gata, start. Let's go! Hai băieți, să câștige cel mai bun, băieții, nu vă mai ofticați, jucăm cu de toate, roboți, cap în gură, ce puteți, da? Haide băieți, jucăm pe Savage, pe tryhard. Haide băieți, baftă la joc băieți, hai. O să ascund așa să nu vedeți unde mă duc, ca să nu mă dați stream snipe din prima. Și vă arăt unde sunt după ce lutez și eu un pic. Ce tare, am pe cineva care mă pândește. Ia uite-l frate, stă după mine. Băi turbatule, du-te și lutează, turbatule care ești. Stă după mine el, să vadă unde aterizez. M-a văzut că-s cu Galaxy, ia uite, știe unde sunt. Ce turbați, fratele meu. Disperați de stream snipe. Păi în felul ăsta nu o să mai jucăm custom și o să joc singur, turbatule care ești. Cu stream snipe-ul din tine. Disperați de viața mea.
Imediat vă arăt unde sunt, da? Hai, băieți. M-am desconspirat, gata. Era cineva pe aici. Ok, brother-ilor. Concentrare maximă să moară tănții. N-am at... Wow, fuck. Băi, e cancer rău custom.
E bătaie, te vede pe live unde ești. Aie, măcar am omorât și eu unul. Foame. Respect, frate! Nu uitați să dați un like. Dacă ați uitat să apăsați butonul de like, apăsați butonul like și o abonare dacă sunteți noi pe canal. Mamă, ce frumos i-a dat-o. Bravo, frate. Ce direct, hai să ești nebun. Ok. Băi, sunteți toți abonați la mine de pe canal sau unii nu vreți să dați abonare? Bravo, Mario. Forță, Mario. Te-ai bătut bine. Am ratat. Era să-mi eu, dar ești nebun. Bravo, Mario. Da. Nu mă deranjează, Tudore, dar poate o să fac și eu așa. Ia uite, am murit, gata, e mort și el. Au băgat și voi codul support creator Ștefan Remag YT, da? Avea bandaje, nu știu dacă mai avea timp să le dea și să plece de acolo. Iată, avem un fan cu roboții. Uite-l în dreapta ta, Dumi. Alo, uite-te în dreapta unde te uiți, nebun. Și în stânga mai unul. Moare, mă aude? Hai să-l ghidăm către victorie. Mulțumesc, Robert. Forțini. Da, o să fac custom în fiecare zi, Snick. Dar în seara asta nu cred că mai stau. Asta e ultimul match, pentru că trebuie să mă trezesc dimineața și nu mai pot să stau, frate. Mai mult de 12 nu pot să stau. Da, aștept să văd ce fac băieții. Și mergeți și voi la Marian Florin dacă vreți să mai... Că el stă până mai târziu. Hai, vedem cine câștigă. Ok. Nu dai cu Damian. La Save the World, da, poți să faci 2000 de V-Bucks pe lună. E mișto. The Killer, sal, frate. Bine ai venit. Nu uita să dai like dacă ai venit acum. Iată-l pe Damian cum stă ca un leu în cușcă. Ce vezi? Cușca leilor, intrați în cușca leilor. Haide, Damiane! Holy shit. Hai, Cosmine! O să facem mâine, o să facem custom și cu gen duo fill și squad fill, adică să fie random echipele, da? Să nu aleg eu cu cine sunt, să fie fill, dau pe fill și fiecare o să aibă un coleg random. Și dacă suntem mulți putem să facem și squad. Ca să fii mai echilibrat, că așa eu nu joc așa de bine, gen cum joacă Cosmin acum. Și poate cad și eu cu Cosmin, ca să avem și noi un echilibru, înțelegi? Gen.
Că așa dacă joc eu solo, păi eu o să pierd și mă uit mereu la voi cum jucați. Și o să jucăm duo și dacă suntem 100 putem să jucăm și squad. Da, frate. Să cad și eu cu cineva mai bun ca mine ca să se echilibreze treaba. LOL, a căzut în tramă ăla. Ce greșeală a făcut. E de la de vă rupe, a? Știi că are super damage. Baca. Și speed. Ia iteme de alea cu speed. Nu zic el, ia speed și rupe. Dacă are face level și peste voi un pic. Da, are skill ăsta. Da, e mișto, na? Feeling-ul, a? Bull Shark, ok, frate meu, respect. Foarte, frate. Noapte bună. Salut, Cătă! Cătă, nu mai stau, dar vino mâine, că facem mâine de la 9 și o să facem și la duo mâine. Adică numai la duo cred că o să facem. Ca să se mai echilibreze echipele, că dacă ești solo și nu ești așa de bun, poate ai noroc să cazi cu unul mai bun ca tine să te ajute, știi? Și jucăm la duo, duo fill, ca să fie random. Jucăm la duo fill și să fie random cu cine cădem fiecare. Nu mai, Cătă, că trebuie să plec. Am dimineață treabă la ora 5. Plus că trebuie să mă duc și la București după aia. Și am și o întâlnire cu un prieten și mai multe chestii. E o nebunie mâine. Mâine am zi full. Trebuie să iau și mașina din service. Fucking shit, man. Deci am treabă, am o întâlnire cu un prieten, am mașina din service. Mă trezesc la 5 dimineața. Da, moară tanțetilii. Și pe urmă, după o zi de asta full, vin și fac live. Înțelegeți voi? Cum stă treaba? Să fii YouTuber? Tot. După ce sunt rupt în gură de la ora 5, mai fac și live seara. Dar vino mâine, Cătă, da? Și facem la duo. De la ora 9, da? Până la ora 12 mâine. De la 9 la 12 facem custom duo. Fill. Alrighty, buddy. Uite, durează mult un mes și chiar nu vreau să mai stau. Uite, e deja și 15. Vreau să ies la 12, dar mai stau. Ca să se termine meciul. Atunci când... Asta bar n-am. Aslan. Chiar mi-a mai spus cineva că nu vede banii de la Super Chat în contul de Google. Habar n-am. Da, e cel mai... Super Chat-ul ăla nu e așa de... mișto. Mai bine ai donații simple cu tipi stream, cu de-astea. Super Chat-ul ăla e cam bullshit, frate, că mai împarți și cu Google Gen. Nu se merită. Eu cred că o să-l scot. Că mai bine omul îmi donează mie 1 euro decât să dea la Super Chat 10 lei și să mai ia și YouTube, Google 5 lei din aia 10 lei sau nu știu. Cred că așa e, jumate-jumate. Nu se merită, Super Chat nu se merită. Member poate se merită, că dacă se adună mai multe persoane, poate se merită, dar Super Chat nu cred că se merită. Și o să-l scot.
Deci chiar nu se merge. Mai bine ai donație normală. Mai bine îți dă 1 euro decât 10 lei pe super chat. Că tot aia e. 1 euro donație e ca și un ți-ar da 10 lei pe super chat. Și cred că e mai greu să-i primești de la Google. Mai aștepți mai mult. Nu mai merge tipi stream. Am înțeles, Black Tiger. Să-l las. Uite, îl las pentru tine, că vrei să rupi donația pe super chat. Da, gata, frate. Dar nu știu cum. Member, cum îl activezi? Vezi că au toți din România acum. Poți să-l activezi tu. Du-te la tine, la canal, la channel. Și o să vezi member. Și trebuie să urmezi pașii de acolo. Sunt mai mulți pași. Trebuie să faci un video, trebuie să faci un post pe comunitate. Sunt niște pași pe care îi faci. Nu cred că mi-au save the world, că n-am timp să joc. Ture. I-am luat lui Dea save the world, dar eu n-am timp să joc save the world și de asta nu-l iau. De ce să-l iau ca să... E mișto, dar nu am timp. Adică unde mai bag și save the world în timpul pe care l-am eu pe live, care și așa e limitat. Chiar n-am timp. Dar ar fi mișto, cu plăcere, Aslan. Chiar ar fi mișto să am timp să mai faci un V-Bucks, dar nu am timp de el. Poți să-i dai ad lui de ea, da? Pe ce? Pe Fortnite? Pe ce? Ce? Cum ești tu, baby, pe Fortnite? Cu spațiu după VK, nu? De aia este VK, spațiu de ea remag. Dar ea nu mai joacă Fortnite. Da? Dacă vrei să o adaugi, trimite-i friend request. Poate dacă intre o să-ți accept. Marian are timp. Marian joacă până la 3 noaptea. Eu nu pot să stau până la 3. Eu vreau să stau până la 12 maxim, ca să pot să am treabă dimineața. Am servici, nu mai pot să stau așa mult cum stăteam înainte. Cosmine, dacă i-ai arătat vâscul, trebuie să-l pupi acum. Hai că se joacă frumos, ia uite la box, nu o dai. Augustin Florin, salut, frate. Cine a uitat să dea like, dați și voi un like, băieți. Și o abonare dacă sunteți noi pe canal. Și puteți să băgați cod support creator Ștefan Remag YT. Mă ajută foarte mult să am mai mulți suporte. Mulțumesc. Nu lăsa la acolo, cade. Ce, baby? Da, se joacă frumos. Îmi place cum se joacă, băieți. Mă joc cu toți la custom, Andra. Aveți loc toți, că nu au fost 100 de persoane, au fost 50 și ceva. Deci mai erau loc de încă 40 de persoane. Avem loc gârlă la custom. Poate dacă se adună în timp mai mulți oameni pe live, atunci nu o să mai aveți loc toți, dar deocamdată este loc gârlă. Deci veniți mâine la ora 9, de la 9 la 12 seara, 21 ora 0, până de la 21 la 0 și jucăm custom mâine, da? Că sunt locuri gârlă pentru toată lumea. Gârlă. Locuri din plin pentru toată lumea. Poate n-ați auzit de cuvântul gârlă. Acum văd că n-ai barbă. Da, frate, am dat-o jos pentru că job. Pentru că job.
Sunteți toți abonați la mine, de care sunteți prezenți pe chat? Mulțumim pentru susținere. Nu merge modul bun. Nu e game modul bun. Păi nu mai intrați, că ăsta e ultimul meci. Și nu merge pentru că este în desfășurare. Degeaba pui tu codul acum. Sau ce zici tu acolo? Trebuie să se termine meciul ăsta ca să meargă. Uite frate ce să bat pe ultima zonă aici. Nu o dai cu ei, n-ai cum. Păi cu oamenii ăștia mă băteam eu. What the fuck. De-aia o să jucăm la duo mâine. Ca să cad și eu cu unul din ei. Ca să am vreo șansă. Ca așa dacă... Poate cădeam eu cu Cosmin gen sau cu celălalt băiat. Ok. Mamă, uite cât s-a strâns zona aici, nebun. Zici că e la campionatul mondial să moară. Buga versus Tiffy, ia uite-l. Buga versus Ninja. Să moară. Na. S-a riscat aici Cosmin. Cosmin s-a riscat și cred că și în spatele. Na, și-a luat. Cu 2 viață, frate. Florin. De ce ai sărit, frate, de acolo? Dar trebuia să sară, că ăsta de jos nu mai avea materiale sau ceva. Bravo, frate. Hai să moară tanțetili. Haide, dacă e... Șarpili! Bravo, frate. Frumos meci. Foarte frumos. Să mor, dar n-a fost genial. Să moră tanțetili, dacă nu spargem aici. Stați un pic, băieții. O secundică. Alrighty, booty. Haideți, băieții, toată lumea la Fratello, la Marian Florin, fratele meu. Are 54 de oameni pe live. Vreau să mergeți toți acolo la el, că eu o să ies. Și ne vedem mâine la ora 21. La ora 21 să jucăm Custom Duo Fill. Mâine de la 9 la ora 12 seara. Și mergeți toți pe linkul ăsta la Marian Florin, este fratele meu. Haide la el, o să merg și eu cu voi acolo să vedem pe live. Și noi ne vedem mâine. Forținii, băieții, mulțumesc pentru susținere. Să moară tanțetili, haideți pe linkul ăla. Peace out! Câini! Respect, frate, vă mulțumesc pentru susținere. Puneți pumnul aici. Vă pupă toți de pe chat. Și haideți pe linkul ăla la Fratello. O să merg și eu acolo cu voi, v-am pupat.